Straja. Astăzi avem un traseu foarte frumos la antrenament și ne antrenăm pentru finala de la Mini Cupă Straja. Astăzi încerc să mă pregătesc puțin mai mult pentru finala minicupei decât la celelalte antrenamente, pentru că este finala până la urmă și trebuie să dau tot ce pot. Nu prea cred că o să iau podium, pentru că vin lume din toată țara și o să fie destul de greu. Dacă eu plec că o să câștig, primul lucru e o să câștig. După aia vedem la ceas. Dar eu trebuie să fiu convins că mă duc și câștig manșa asta. O câștig manșa asta. Ai înțeles? Mă duc tare. Dai! Sus, jos! Dai! Jos! Dai! Jos acolo, faci trunchiul sus. Hai! Aici fac împins zăpadă în lateral, da? Treaba asta cu împinsul de zăpadă lateral vreau să se mute aici, partea asta. Aici, până să ajung pe linia pantei, asta e linia pantei, asta aici cobor în jos, da? Până, deci vin de acolo, aici poate să sară zăpadă, câtă vrea ea să se ducă în lateral, după care de aici m-am pus pe muchii și mă duc până în partea asta, unde aici deja poate să sară zăpadă din nou. Vezi că după aceea te face baptea mix, bate-te! Deci, Cocuța, vă prezentăm pe Cocuța. Este Cocuța care la început de antrenament mi-a promis un lucru pe care nu l-a făcut până acum. Însă, manșa asta mi-a promis că face următorul lucru. Deci, ce face? Să repetăm. Virat din timp, după care urmează să băgăm genunchii și după ce am băgat genunchii, până la următorul viraj, pe muchii. Asta e. Facem tura asta? Da.
terminat pregătirile pentru finala, pentru marea finală a Minicupei României. Ne-am pregătit cu copiii în aceste zone, în această perioadă în Straja și în alte locații, dar cu pregătirea în Straja. Eu zic că suntem pregătiți să facem o bucurie părinților și să urcăm copiii pe podium în următoarele zile care contează. Așteptăm să vedem rezultatele. Suntem cu o seară înainte de startul în finala Minicupei României. Pregătim schiurile pentru echipa de copii de la CSS Petroșani, le facem canturile, le dăm cu ceara și sper să iasă totul bine în următoarele zile de competiție. Ne-am pregătit pentru finala Minicupei României din acest sezon 26-27 martie, final de martie, și de la începutul sezonului, când s-a făcut calendarul competițional, am avut emoții că va fi destul de cald, ceea ce s-a și întâmplat, a fost foarte cald, dar am pregătit pârtia bine. În ambele zile de concurs, traseul a fost ideal, a rămas după 180 de concurenți, trasa impecabilă, ceea ce înseamnă că ne-am făcut treaba foarte bine și noi cam așa știm la Straja să facem treaba bine. Ne aflăm pe Pârtia Balu, împreună cu Club Sportiv Școlar Petroșani. Montăm slalomul uriaș pentru Minicupa României pentru copii. Ne aflăm la o oră și jumătate de start, așa că le urăm baftă copiilor CSS Petroșani. Haide! Suntem într-o dimineață excepțională. Avem un teren cum nu se poate mai bine pentru o finală de Minicupa României. Am terminat de montat slalomul, avem 24 de porți montate la 19-20 de metri. Suntem în termen, 8 și 30 de minute, așteptăm concurenții la start. Deci nu prima, a doua roșie, următoarea, este mai închisă decât cele din linie cu ea, da? Mare atenție, este înainte de sosire, să iasă ușor. Sunteți cu capul pe umeri până la final, vă mișcați, baza de sprijin mare, nu vă prinde pe piciorul din deal. Acolo trebuie să fie deja început virajul, unde începe vopseaua înainte de fiecare sport. Da. Și acolo trebuie să fie deja în viraj. Da? Da. Da, aici ce? Aici este timp intermediar.
Cum adică? Adică îți ia timpul și la jumătatea traseului. Nu contează. Contează timpul de jos. Trebuie doar un timp așa de referință, să vadă cum ai merge prima porțiune. M-am pregătit intens tot sezonul. Recunoașterea a fost bună, dar că pârtea a fost foarte înghețată, adică să facă. Traseul de 25 de schimbări de direcție, montat la 20 de metri, foarte frumos montat, cu mici dificultăți pe virajul spre dreapta, dar cred că o să iasă un concurs extraordinar, curtea este extraordinară. Traseul a fost foarte interesant și sper să continue tot așa. Astăzi este ultima zi din mini-cupa României. Ieri m-am clasat pe locul 1 și sper să o fac și astăzi, pentru că sunt la mine acasă și este curtea mea. Aici, de la 8-a poartă. Deschide cam cel mai mult. Deci nu mergeți drept, tirați din timpul clar, da? Frumos, balans, cât mai jos și mai aproape de poartă. Aici e undeva la porțile astea două. Aici am deja venit lansat, dacă n-am prins-o bine pe roșie, atunci mă scoate sub albastru. Deci roșia luată mult din timp. Slalomul este mai deschis. Nu e neapărat să dublăm albastra și roșia. După aia, pentru următoarea albastră, aici trebuie să atac bine la roșie ca să mă scoată bine la albastru. Exact. Dacă aici întârzi, e gata, după care o să vedeți că vin iarăși ridici, mai girate. Vreau să vă mișcați cât de repede se poate în porțile astea, da? Să nu ne prindă în urmă, să nu cădem sub poartă deloc. Nu în dreptul virajului. În dreptul porții să facem virajul. Acolo îl terminăm. Pentru ultimele două porți, mergeți cât mai alunecat, să o pregătiți de puneți în coborâre, abia la ultimele două. Deci din nou, clar din timp, aici. Și apoi, după roșia unde e Luci, cam acolo ne punem poziție în coborâre, da? Ne aflăm în ultima zi de competiție de la Straja. Pârtia este un pic mai moale ca și ieri, dar totuși este destul de înghețată. Nu o să avem nicio problemă, suntem pregătiți, am terminat recunoașterea, blană.
Stațiunea Straja. Suntem la Mini Cupa României, suntem la etapa finală. Am terminat încă un sezon de Mini Cupă. Mă bucur foarte tare că primăria municipiului Lupeni s-a alăturat nouă. Oameni din toate colțurile țării aici la Straja să găsească cel mai bun domeniu schiabil, așa cum îl știm de ani de zile. Îmi face o plăcere deosebită că ne aflăm astăzi aici la un eveniment important pentru noi, pentru Stațiunea Straja, un eveniment important pentru schiul din România. Locul întâi este ocupat astăzi de Părău Tudor, Clubul Sportiv Școlar Petrășani. Îl invit alături de noi pe domnul Emil Părău să facă următoarea premieră în aplauzele dumneavoastră. Am să chem aici, la următoarea premiere, pe cineva care nu se vede acum și n-ar vrea să fie aici, dar îl chem pe reprezentantul Platoul Soarelui, Valentin Huda, să facă următoarea premieră în aplauzele dumneavoastră. Trup și suflet alături de noi. Rog pe Alin Părău să facă premiera aceasta. L-am luat și pe el prin surprindere. Astăzi suntem pe mare campion! Eu sunt Mara, reprezint Clubul Sportiv Școlar Petrășani și la locul 3. Bună ziua, Oaido Ovidiu de la Salvamont Lupeni. Noi am mai și asigurat buna desfășurare a acestui concurs. Evenimente n-am avut niciunul, spre bucuria noastră și a celor participanți. Totul a fost bine și la anul sperăm să fie și mai bine, că întotdeauna este loc de mai bine. Nu pot decât să mulțumesc organizatorilor finalei Mini-Cupei României la schi alpin, acestei familii extraordinare care pune suflet în tot ceea ce face, familia Părău. Ne-a organizat o competiție foarte, foarte frumoasă și sperăm că toți acești copii care vin la sport, care vin la schi alpin, să înțeleagă că sportul înseamnă sănătate, educație, reguli pe care trebuie să le respectăm cu toții și sperăm ca în continuare toți acești sportivi care au participat, în jur de 200, să poată să acceadă spre înalta performanță și peste 5, 6, 10 ani să avem sportivi de calitate care să reprezinte România la competițiile internaționale. Straja este un loc deosebit, condiții de schi extraordinare și sperăm ca în fiecare an să rămână o tradiție ca Straja să organizeze această competiție de calitate pentru copii la schi alpin. Suntem foarte bucuroși că am reușit să fim gazde la Mini Cupa României. După cum vedeți, foarte multă bucurie astăzi în Straja. După 2 zile de competiție în care au reușit să urce pe podium cei mai buni, s-a făcut și premierea celor mai buni copii din țară și este o mare bucurie pentru că, după cum ați văzut, au fost copii din toată țara împreună cu părinți, cu antrenori, susținători. Este un lucru bun pentru noi și sper că în acest fel vom promova Straja. Mulțumim tuturor celor care s-au implicat, primăriei Lupeni, sponsorilor și ce vă așteptăm ca la anul probabil să fie o ediție și mai reușită. Doamne ajută! Am terminat în sfârșit cele 2 zile de competiție, spun în sfârșit pentru că au fost 2 zile de foc pentru întreaga echipă care s-a străduit foarte mult și pregătirile au durat efectiv 5 luni pentru aceste 2 zile de competiții. Le mulțumesc tuturor care au făcut voluntariat sau nu la această competiție și le mulțumesc sponsorilor noștri pe care n-am să-i enumăr, pentru că sunt mulți,
care au făcut posibil ca aceste 2 zile să fie din acest eveniment 2 curse extraordinar de frumoase și fără niciun fel de cusur la ele. Efectiv, niciun profesor, niciun coleg de-al meu n-a putut să ne spună decât cuvinte de laudă și asta mă bucură, pentru că cele 5 luni de pregătire au dat roade. Cu atât mai mult cu cât Clubul Sportiv Școlar Petroșani a reușit să adune 5 medalii de aur, ceea ce ne-a propulsat pe locul 1 în clasamentul pe cluburi. Per total a fost un eveniment foarte reușit. Finala Minicupei României din acest sezon s-a desfășurat în Straja. Mulțumesc tuturor celor 7 evenimente dinainte care au făcut ca noi să fim a 8-a. Au fost și ei niște oameni și niște organizatori de excepție. Am învățat de la ei lucruri bune, lucruri pe care putem să le îmbunătățim, astfel încât am reușit noi la finală să facem din toate cele 8 evenimente o finală reușită. Mulțumesc tuturor! Ne vedem la anul!